Și eu vă zic bună ziua la toată lumea, la toți abonații Frumusețe Vârste Elegante, cei ce ne urmăresc și le place echipa noastră vegetariană, echipa unde noi primim multe lecții utile, unde ne învățăm și degustăm diferite bucate și totodată ne învățăm și a aplica diferite măști. Astăzi am ales o mască foarte interesantă din orez. Larisa, cât timp ai fiert orezul? Vreo jumătate de oră. Vreo jumătate de oră. Și pe urmă l-am lăsat încă Și să se umfle. Orezul are multe capacități și conține multe substanțe nutritive pentru diferite tipuri de ten. Astăzi modela noastră are un ten uscat, un pic deshidratat și noi vom aplica masca din orez pentru o prospețime și hidratarea tenului. Așa. Fixăm aici binișor. E bine? Da. Despre proprietățile orezului veți citi în blogul Frumusețea Vârstei Elegante. Am luat o lingură de masă de orez fiert și vom adăuga miere de albine. Mierea de albine va hidrata tenul în cazul acesta. Luăm jumătate de lingură de miere de albine. Adăugăm la orezul fiert și amestecăm bine până se primește o masă omogenă. Masca din orez se poate folosi nu numai pentru tenul matur, dar și pentru tenul acneic, tenul combinat. Sunt foarte benefice în dependență ce adăugăm la această mască. Iată așa, vedeți, masca omogenă, se amestecă bine. Numai decât să avem grijă de fonul alergic, deoarece unele persoane au alergie la miere. Iată așa. Ina, e bine, nu ai alergie la miere? Nu. Să vedem. Să vedem, da. Aplicăm masca, e foarte, foarte plăcută. În primul rând, orezul împrospătează tenul, îl înălbește și dă fermitate tenului. Deoarece masca se aplică și formează o peliculă, pielea se hrănește și primește fermitate. Se împrospătează, se hidratează, aplicăm până sub pleoapă, așa binișor. Masca se va ține timp de 20 de minute pentru a avea un efect de lifting. După ce vom întura masca, vom aplica o cremă după tipul de ten și se va simți bine. Am găsit brustul.